tuturor! Sunt Boris, sunt Peter. Vă doresc un Crăciun fericit. Îți doresc să fii puternic și de succes. Vă trimitem salutări de la Osijek. Noroc! Salut, culturiști! Vă salut pe toți! Vă doresc sărbători fericite de Crăciun, cu multe zâmbete și distracție în anul nou. Și, ce este cel mai important, vă doresc mai multă masă musculară și o formă grozavă! Salutare, sunt Cezar Buică, sportiv Builder Nutrition și vreau să vă urez un Crăciun fericit și un an nou plin de bucurie și de iubire. Salut, băieți! Sunt Luca Paraga și de anul nou vă doresc mult succes, câștiguri monstruoase, gambe uriașe și orice altceva frumos. Salutări de la Verboveț! Salut! Numele meu este Iulia Andrei, sunt sportiv builder din România și vreau să vă urez sărbători fericite! Salut! Sunt Sasferieta, sportivă builder din România. Vă doresc tuturor un Crăciun fericit și un an nou plin cu realizări. Salut, băieți! Numele meu este Tomislav Stremski. Salut din camera mea! După cum vedeți, iată produsele mele Builder, care este sponsorul meu. În acest fel, aș dori să vă urez un Crăciun fericit și un an nou 2023 fericit. Îți doresc toate cele bune, mulți mușchi, sănătate și să arăți bine în sală. Salut, sunt Chișolan, sportiv builder, România. Vă doresc un Crăciun fericit și un an nou fericit, plin de bucurii și realizări. Salutări din Poreci! Numele meu este Larisa. Vă doresc un Crăciun binecuvântat, un an nou fericit, reușit și puternic. Živijo, moje ime je Maruša, sem strastna Bună, mă numesc Marușa. Sunt un iubitor pasionat de fitness și un ambasador builder. Vă doresc un Crăciun fericit. Petreceți-l cu familia în pace și fericire. Îți doresc multă sănătate. Pentru a vă atinge toate obiectivele pe care vi le-ați planificat pentru anul viitor, vă doresc mușchi mai tari, mai multă motivație. Imejte se radi, imejte se lepo. Ciao, ciao! Hello, eu sunt Delia Regean, sunt sportiv builder, eu sunt din România și vreau să vă urez cele mai frumoase și mai călduroase sărbători alături de cei dragi. Vă pup! Bravo, numele meu e Ziga. Bună, numele meu este Ziga. Vă doresc sărbători fericite de Crăciun și un an nou fericit. Fie ca dorințele tale să se împlinească în anul următor. Vă bulderiți